școala împodobită, astăzi școala îmbrăcată în podoabe purpurii, iar septembrie scandează, bine ați venit, copii! Dragi elevi, profesori, părinți, oaspeți, din nou, Regina Toamnă ne-a adunat în una din cele mai frumoase și cele mai fermecătoare țări din lume, în țara cunoștințelor. 1 septembrie e o zi cu o semnificație deosebită, fiindcă clinchetul zlobiu al clopoțelului ne adună iarăși în sălile de clasă. Iar locurile pustiite de absolvenții claselor a 11-a vor fi ocupate de micuții de la grădiniță care așteaptă cu mare nerăbdare să fie primiți în lumea enigmatică și miraculoasă a cunoștințelor. Deci să îi întâmpinăm!
sfârșit acei 7 ani frumoși și veseli din prea minunata căsuță cu povești Grădinița. Acum ați intrat și voi într-o lume nouă, plină de farmec și minuni, în țara cunoștințelor și a științei. De azi înainte, în viață vă așteaptă mult mai multe necazuri și nevoi, mult mai multe lucruri complicate, dar numai muncind și învățând veți obține succesele cu ajutorul cărora veți deveni adevărați oameni. Cu această frumoasă ocazie, cuvânt de felicitare se oferă directorului școlii, domnului Anton Grigore Duca. Dragi elevi, stimați părinți pedagogi, direcția școlii, corpul didactic, vă felicită cu sărbătoarea de astăzi, în 1 septembrie, Ziua Cunoștințelor, ziua când sute, mii de copii din nou se întorc în pereții școlii. Îndeoseb vreau să felicit pe cei care astăzi au pășit pentru prima dată, vor păși pragul școlii, pragul clasei, care pentru prima dată vor începe să facă cunoștință cu acele ajunsuri a omenirii de care vor avea nevoie toată viața. De asemenea, vreau să-i felicit pe cei care astăzi vor începe ultimul an de studii în școală. Vreau să felicit părinții, pe toți părinții, cu ocazia acestei sărbători. Și să le spun că necăltând la condițiile complicate de viață care s-au creat în zilele noastre, necăltând la neajunsurile care le avem la tot pasul, totuși noi, împreună cu dumneavoastră, cu părinții, cu toți pedagogii, ne vom stărui ca și acest an să-l terminăm cu succes și să dăm cunoștințele cuvenite celora care sunt sătoși de cunoștință. Vom avea multe de înfruntat în acest an. Va fi complicată viața și a copiilor noștri în școală. De aceea eu astăzi mă adresez încă o dată părinților, să ne susțineți în toate. Că tot ce facem noi, ce faceți dumneavoastră, facem în binele celor care ne vor înlocui. Încă o dată vă felicit pe toți. Vă doresc succes, vă doresc sănătate și multă carte. Pe data de 3 septembrie se va sărbători Ziua Armatei Naționale. Astăzi, la noi în școală, prima lecție pe care vor petrece diriginții, vor vorbi și despre această mare întrebare. Astăzi participă la această adunare noastră, la sărbătoarea noastră, directorul școlii, șeful școlii militare, care vrea să spună câteva cuvinte tuturor și deoseb celor care, de asemenea, cândva se vor înrola în rândul Armatei Naționale. Are cuvânt domnul Ciobătan. Stimați părinți, scumpi elevi, vă duc sincere felicitări din partea colectivului școlii militare cu ocazia acestei zile frumoase, 1 septembrie. Vă dorim succes în viață și deoarece avem intenția și vă chemăm la o conlucrare mai apropiată, vă invităm permanent la noi în școală, o să avea ocazia de a face cunoștință cu modul de viață, cu ostașilor care mai ieri erau așa ca voi, ele, și deoarece domnul director a spus că școala militară și anume școală, și într-o măsură oricare și ei sunt elevi, am vrea să conlucrăm permanent frumos, să
vedeți cum își trec școala bărbății foștii voștri colegi, care mai ieri erau elevi. Astăzi vă felicităm încă o dată cu această zi frumoasă, mai îndeoseb micuții care trec prima oară pragul școlii. Pentru ei e o mare sărbătoare și vă dorim fiecare zi când îți trece acest prag să mergeți anume ca la o sărbătoare, să veniți cu bucurie la acest izvor de știință. Drum bun în viață! Care participă în un careu festiv consacrat primului sunet. E toamna, e 1 septembrie, o zi ca multe altele, dar nu. În această zi vezi mai multe fețe vesele, mai mulți ochi zâmbitori, mai multe flori. E ziua noastră, a elevilor, a profesorilor, a părinților. În această zi, pentru noi absolvenți, este ultimul 1 septembrie petrecut în sălile de clasă a școlii natale. Simțim mai bine decât altă dată duioșia, dar și totodată seriozitatea vorbii profesorilor. Părinților, ne închinăm vouă pentru firele cărunte adunate în buchetul anilor. Ne închinăm vouă, dragi, scumpi și iubitori dascăli, și promitem ca slava școlii numărul 1 Rezina să fie înmulțită și în alte instituții de învățământ. Iar vouă, colegilor din clasele mai mici, vă dorim răbdare, încredere în forțele proprii și succese adunate în țara cunoștințelor. Aș vrea să dau citire telegrama care a sosit în astăzi de sărbătoare de la foștii absolvenți ai școlii numărul 1 Rezina. Stimați profesori, dragi elevi, noi, ex-absolvenții școlii numărul 1 Rezina, vă felicităm din tot sufletul cu sărbătoarea primului sunet, una din cele mai frumoase sărbători din viața școlară. Dragi profesori, vă mulțumim din tot sufletul pentru tot ce ați făcut pentru noi. Azi suntem departe de dumneavoastră și de școala noastră dragă numărul 1 Rezina, faima căreia e cunoscută în toate instituțiile superioare și colegiile din Republică. Studenți fiind la Universitatea Medicală, la Academie de Studii Economice, Academie de Poliție, la Universitatea Politehnică, suntem cu gândul la dumneavoastră, scumpii noștri profesori. Vă dorim multă sănătate, fericire, succese frumoase în munca dumneavoastră nobilă și grea. Ne închinăm în fața dumneavoastră până la pământ și vă promitem că nu vă vom uita nici când. Iar vouă, dragi elevi, vrem să vă dăm un sfat. Bine să învățați și frumos să vă purtați, pe învățători să-i ascultați și din tot sufletul să-i respectați. În continuare, la microfon se invită eleva clasei a 9-a A, Cioric Maria. 1 septembrie. Sunt sigură că foarte mulți dintre voi nu sunt tocmai în culmea fericirii când aud de aceste două cuvinte, care simbolizează învățătură, școală, recreații care nici de cum nu ne ajung ca să repetăm tema învățată acasă. Dar tot atât de sigură sunt și de faptul că printre noi sunt și cei care sunt cu adevărat în al nouălea cer. Să ne aducem aminte de primii ani de școală. Atunci eram cu adevărat fericiți. Ca și cei mai mici dintre noi, care deja mâine vor înțelege ce înseamnă școală. Ce probleme poți avea dacă întârzi sau chiulești de la lecții sau nu ți-ai învățat tema. Cât despre viitorii absolvenți, ce să spun? Nu le cunosc emoțiile pentru că nu au fost în situația lor, dar cred că sunt și ei fericiți pentru că în sfârșit vor auzi ultimul prim sunet și că deja peste un an vor fi mai independenți și mai liberi când își vor continua studiile la diferite universități. Cam atât. Vă urez succes și să ne fie într-un ceas bun. Vă mulțumesc!
voi, dragi elevi, ce ați făcut cât timp ați stat vara la bunici? Pe franceză. Garçon fieste, dormez-vous, dormez-vous. Allons à l'école, numéro 1. Garçon fieste, êtes-vous prêts? Venez à l'école, numéro 1. Am cules din cer un alt zbor de rândunici. Am citit pe dur de fat, lanuri verzi de greu și am învățat cu drag limba unui râu. Plin de grijă și respect, stil m-a învățat, că albina e subiect, mere predicat. Dealul lui de lângă sat i-a fost un școlar. În aceeași bancă am stat cu un cireș amar. Pe poteci am colindat, ca pe înalt tărâm, și în ierbar am adunat 7 de salcâm. Am dărmat din pomul înalt, coi de rândunici, muzică am ascultat. Muzica am ascultat, însă nu mai spun nimica, căci am fost doar la bunica. Cu băieții mei din sat, toate străzi le-am umblat. Pe cine n-am întrebat, toți la tabără au stat. Prin Moldova, Ucraina, toți de acasă au plecat. Manicheată, parfumată, seara afară eu ieșeam. Străzile le colindam, cărțile le aruncam, pe la discoteci umblam, fustă mine purtam, iar acum să vezi, păcat, iar la școală ne-au chemat. Ne-am rugat la Dumnezeu zi și noapte și mereu profesorilor salariile să le plătească, ca școala să nu o părăsească și la grevă să nu pornească. Ne-am rugat formă în școală primară și gimnazială. Ne-a rugat și ne vom ruga mereu la al nostru Dumnezeu și al nostru minister ca școala să ne transforme în gimnaziu și liceu. Vrem ca faima școlii noastre să ajungă hăt peste hotare. Bacalaureatul aici să-l susținem și tradițiile frumoase să le menținem. Multe aș mai fi făcut în vacanță, dar mărul verea a căzut jos din calendar. Dar cele mai frumoase și mai mari emoții de bucurie le au elevii. Salut! Nu mai vreau la grădiniță, de acum nici într-un caz. Vreau să învăț a scrie și a număra de azi. Dragii voștri învățători, vă promitem să învățăm, pe părinți să-i ascultăm și frumos să le purtăm. Dar dacă se va întâmpla și regulile vom încălca, vă rugăm că noi suntem încă neteteși și poate nu chiar cu mințări. Ce-a fost până astăzi, dar iată am crescut. Ne cheamă clopoțelul și noi venim cu drag. Întâia oară astăzi pășim al școlii prag. Ne așteaptă abecedarul cu sufletul deschis și dulce e ca poama în el cuvântul scris. Prima dată ai copii, am venit în clasa 1 la școala moldovenească, neamul să ne trăiască. 99 se oferă elevilor clasei a 11-a Vladimir Moruz și Oleg Drahnea și elevilor claselor a 1-a Mihaela 7 frați și Olga Logașov.
dăm 20 de minute. După 20 de minute, toți pleacă la clasele sale la prima lecție. Încă o dată vă felicit și drum bun!